Am ajuns la deznodământ, urmează să iau pe prietenii mei și să dăm o tură cu bicicleta, să vedem cum se comportă și dacă se ridică într-adevăr la nivelul poveștii. Păi, mă duc acum să mă întâlnesc cu ei, abia aștept să văd ce au făcut. Bicicleta chiar se comportă un pic mai bine decât mă gândeam că se comportă. E foarte lină la mers, schimbă bine, frânele merg brici. Deși a fost în secret până acum și n-am putut să testăm reacțiile oamenilor, am reușit să vedem câteva spontane, așa, atunci când am ieșit în tură și cel puțin bicicleta Cristinei te lasă cu gura căscată la prima vedere, pentru că e un prototip nemai întâlnit și cred că oamenii fără o explicație nu-și dau seama despre ce-i vorba. Da, am văzut bicicleta Cristinei, o idee nouă cu ataș, n-am mai văzut până acum, mi s-a părut super tare ideea. Poți să stai în spatele celui care merge cu bicicleta, el având două roți ajutătoare, astfel vă plimbați amândoi, dar e și el în siguranță. Aș lua pentru fratele meu ca să ne plimbăm împreună, învață și el, mă distrez și eu odată cu el. Da, am văzut bicicleta Honest a lui Alex, prototipul, vorbim despre cea City Bike-ul. Îmi plac foarte mult finisajele, designul în general, frânele și coșul din față foarte, foarte mult. Și îmi pare rău că nu pot să merg pe două biciclete, altfel aș lua-o și pe aceea. Tudor, într-adevăr, a urmat discuția pe care a avut-o la cafenea. E într-adevăr o bicicletă cu care poți să te duci la muncă și să ai o stabilitate și confort. Da, chiar cred că are potențial bicicleta asta, mai ales dacă mai multe lume ar folosi genul ăsta de bicicletă, București ar fi un oraș mult mai curat și mai liniștit. Deși timpul a fost foarte scurt și a fost sub presiunea lui, cred că am reușit să facem 3 produse, 3 biciclete foarte mișto, care își vor atinge cu adevărat țelul pentru care au fost fabricate.